Ziua 1612 a războiului din Ucraina, astăzi, 24 iulie 2026, este caracterizată printr-o dinamică a conflictului care s-a concentrat pe atacuri masive cu drone ucrainene în adâncul teritoriului rusesc și pe efectele restructurării la nivelul cel mai înalt al conducerii militare de la Kiev. Avem și discutăm astăzi despre lovitura majoră de la Sankt Petersburg, unde dronele ucrainene au atacat și suspendat activitatea marilor centre logistice ale gigantului de comerț online Wildberries din Șușari și din Utkin Zavod, provocând incendii de proporții și 3 răniți. Kievul, de asemenea, a vizat țintirea logisticii militare rusești prin aceste depozite comerciale, deoarece sunt utilizate intensiv de către recruții ruși pentru a comanda echipamente de protecție și componente destinate frontului. Extinderea razei de acțiune prin atacuri care au lovit simultan facilități din regiunea Tver și Crimea ocupată temporar au accentuat criza energetică și de aprovizionare din peninsulă. Noua conducere de la Kiev, general-majorul Mihailo Drapatui, proaspăt numit comandant al forțelor armate ucrainene în locul lui Oleksandr Sârski, și-a asumat oficial comanda și a promis intensificarea operațiunilor ofensive dincolo de linia frontului. Pe front, linia de contact rămâne marcată de un război de uzură extrem de costisitor, mai ales pentru forțele rusești, care continuă presiunea în direcții precum Pokrovsk și Liman, dar fără progrese operaționale majore și cu pierderi foarte mari, așa cum veți vedea și astăzi, în timp ce Ucraina își menține contraatacurile locale în direcția Oleksandriivka. Există o presiune internațională. Uniunea Europeană a adoptat cel de-al 21-lea pachet de sancțiuni împotriva Rusiei, vizând în special flota fantomă rusească din umbră, de petroliere și sectorul energetic pentru a reduce veniturile Kremlinului. În cursul nopții, de asemenea, știm că atacurile rusești cu drone la granița ucraineano-românească au activat din nou alerte RoAlert în județul Tulcea, România, fiind monitorizate de radarele MAPN. Și aici am un comentariu, pentru că, așa cum am văzut, este premieră. Pentru prima oară un avion F-16 cu un echipaj românesc a reușit să doboare această dronă rusească. Sigur, nu pare foarte, foarte mult lucru, veți spune, având în vedere că ucrainenii reușesc să doboare zilnic sute și mii de drone rusești, dar este un început pentru noi și arată că și noi putem să doborâm, noi, un stat NATO, mulți vor zâmbi, suntem și noi în stare să doborâm aceste drone rusești care, după părerea mea, așa cum am urmărit eu traiectoria de astăzi, pătrunzând 250 de kilometri în interiorul spațiului aerian românesc, au fost trimise cu anumite scopuri și pot fi considerate o provocare. Urmează o conferință a Ministerului Apărării Naționale. În momentul în care realizez acest material, nu știu despre ce este vorba, dar, pentru că nu s-a publicat, dar vom reveni cu detalii atunci când acestea vor fi posibile. Iată, SBU, Serviciul Militar Ucrainean al Armatei, de informații al armatei, a atacat peste noapte infrastructura petrolieră și militară din Rusia și din Crimea ocupată temporar. Printre ținte s-au numărat stația de pompare a petrolului Shahubnovo și mini-rafinăria Novospasskyi, mini-rafinăria First Plant, radarul Nebou de la Belbek și un depozit de combustibil de la baza aeriană din Saki. Iată, forțele sistemelor fără pilot ale Ucrainei au declarat că au atacat 19 ținte de infrastructură energetică din Crimea ocupată temporar și în alte teritorii ocupate. În ultimele 48 de ore s-au desfășurat aceste lovituri ucrainene. Potrivit forțelor ucrainene, operațiunea a lovit 136 de instalații energetice de la începutul lunii, de la 1 iulie. Și vedeți în aceste imagini această
dovadă acest material realizat de către ucraineni. Iată 6 persoane, 6 ruși au fost confirmat oficial a fi ucise
la uzina Aviatek din Kirov după Виявляється, там atacurile куски cu какие rachete попадаются. ucrainene. Fabrica furnizează componente pentru aviația rusească și sistemele de rachete, А? ceea ce o face o Вон, parte кстати, din виявляется, там industria de куски apărare какие a Rusiei. попадаются. Mai târziu vă prezint Вот так вот. și în acest material vă prezint și А? aceste Вон, кстати, виявляется, lovituri, там куски da? какие Dovada попадаются. acestor lovituri. Вот так вот. Iată imagini de la complexul Alberis, din Flăcări, în Flăcări, de lângă Sankt Petersburg, da? Din regiunea Sankt Petersburg. Apar tot mai multe imagini și informații despre aceste lucruri. De asemenea, avem momentul în care mai multe drone ucrainene FP-1 au lovit centrul logistic Walberis din Sankt Petersburg. Iată una câte una. Cum explodează, nu era prezentă nicio apărare antiaeriană rusească, oameni buni, în această zonă. Вот летит. Вот он, вот он, вот он, вот он, вот он. Ебать. Блядь. Dacă apreciați munca și doriți să ajutați canalul Animatura, nu ezitați să distribuiți aceste materiale, să comentați pe marginea lor și, bineînțeles, să vă abonați. Președintele Zelenski a confirmat de asemenea atacul asupra fabricii Aviatek din Kirovo, Cepetsk, declarând că aceasta producea componente pentru rachetele rusești în care rușii terorizau Ucraina. El a mai confirmat un atac de la distanță asupra unei instalații petroliere aflate la aproape 1350 de kilometri de Ucraina, alături de alte atacuri ucrainene reușite. Și iată și starea de spirit din Rusia. Rușii își pierd complet nervii din cauza dronelor ucrainene care atacă centrele logistice Walberis, își văd afacerile luând foc la propriu. De asemenea, aș putea face un comentariu, multă lume mă va considera acum că sunt răutăcios, dar hai să facem și un pic de haz de acești ruși, pe care, din câte văd eu, numai dacă îi afectează personal, au o problemă. Deci nu există nicio solidaritate colectivă la nivel de poporul rus și dacă nu îi afectează personal, pe ăștia nu îi interesează că războiul omoară sute de mii de oameni, inclusiv de conaționali de-ai lor, de 4 ani și aproape jumate. Și aș spune că dacă ucrainenii ar fi chiar nașpa, le-ar ataca fabricile de vodcă, în momentul în care rușii s-ar trezi fără vodcă, ar intra automat în sevraj. Și cred că ăla ar fi momentul în care s-ar putea declanșa o revoluție, o adevărată revoluție în Rusia împotriva guvernului și a conducerii criminale a lui Vladimir Putin. Da? Tăiați-le, frați ucraineni, vodka la ruși și în secunda numărul 2 începe revoluția. Trecem la ziua 1612 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1410 militari, 10 tancuri, 6 vehicule blindate de luptă, 76 de piese de artilerie, 7 lansatoare de rachete, un mijloc de apărare antiaeriană și un avion, o aeronavă rusească. Iată
că de asemenea ucrainenii au reușit să doboare 1652 de drone rusești. Iată, oameni buni, dronașii din sistemele fără pilot Phoenix, Ucraina, care operează împreună cu unități adiacente, au respins un atac al tancurilor rusești în sectorul Dobropilia pe 22 iulie. Conform cifrelor actualizate, operațiunea a distrus 9 tancuri, 3 sisteme de lansare multiplă de rachete Grad, 2 sisteme blindate de luptă și vă lăsăm cu aceste imagini. Avem imaginile promise cu rachetele de croazieră ucrainene Flamingo care au lovit uzina de apărare Aviatec din Kirovo-Cepetsk, care se găsește la aproximativ 1200 de kilometri de Ucraina. Fabrica este specializată în echipamente de aviație, rachete ghidate sol-aer și sisteme de salvare a piloților și produce componente pentru sistemele de apărare aeriană Tor rusești. Noi imagini cu atacul cu drone ucrainene care au lovit peste noapte centrul logistic Walberis din Simferopol, declanșând un incendiu. Da? Deci nu doar în regiunea Sankt Petersburg, ci și în Simferopol. Walberis a confirmat că instalația a fost evacuată în conformitate cu cerințele de siguranță. Acesta este al treilea centru logistic al companiei vizat de către dronele ucrainene. Atacurile cu drone au lovit peste noapte 2 centri logistice Walberis, așa cum știm, unul din Sankt Petersburg, provocând incendii la instalațiile Șușar și Novosaradkova. Walberis a confirmat că operațiunile din ambele locații au fost suspendate. Oficialii au raportat de asemenea un incendiu la un depozit aparținând Severnaia. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip,
Nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!